Hai sus. Hai cu mama sus. Haide sus. Hai sus, hai. Sus. Hai că tu dă mami, dar hai sus. Ia uite. Hei. Hai sus, hai. Hai sus. Hai cu mama sus. Sus, sus, sus. Opa. Sus, bravo. Bravo, fetița, bravo. Bravo. Bravo ei, mamă, bravo ei. Unde e telecomanda, ha? Unde e telecomanda, mama? Unde e telecomanda? Hm? Hai sus, haide. Haide sus. Hai cu mama sus. Da, hai. Hai sus. Bianca. Hai cu mama sus. Hai. Haide sus. Hai că după aia facem nane, da? Haide sus. Hai. Hai sus. Ce e acolo aparatul? Aparatul, da. Haide sus cu mama. Hai sus. Hai sus. Hai că ți-l dă mama după aia, dar hai sus, da? Hai. Hai la mama sus, hai. Hai. Hai sus. Hai. Hai sus, hai. Hai. Hai sus. Hai singurică, fără mami. Auleu, fai ce mă doare. Au, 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 nu mai strânge așa tare. Au, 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 au. Au, ce mă doare. Hai sus. Hai cu mama sus. Hai. Hai de sus. Au, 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 auleu, ce mă doare. Fai, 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 ce mă doare, ce mă doare. Dar de ce mă bați? Auleu, fai, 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 ce mă doare, ce mă doare. Au, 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 au. Hai sus acum. Hai. Haide. Mă bați? Dar de ce mă bați? Haide sus. Hai, mama. Hai. Hai, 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 hai. La unde pleci? Transpiri aici. Fetița, îi se duce în cap. Bianca. Hai sus pe cap, hai. Hai sus, fetița, sus. Da, haide sus, hai. Hai sus, hai sus. Bravo! Bravo, ce-a oftat ea, of, Doamne, ce-a oftat ea, că e greu vânduleț, așa-i? Așa-i? Ce-i? Ce-i? Te alinți puțin cu mami? Te alinți puțin cu mami?